Hello guys, astăzi vom juca din nou Level Devil. Bun, Level Devil. Bun, hai că suntem la nivelul ăsta. Da. Tot să Da. Ce prostie, băgați ar dracu. Băga-mi-și pula. Da! Da, wey! Ai făcut gura. Da. Și ia, din nou, Doamne ajută! Că te-ai nesimțit. Nu. Ce pu? Doamne. Cum o tras acolo la căcatul ăla? Am câștigat ea, Lebelecica. Lebelecica. Opa, nu știu că nu merge acolo. Hai, Fac! Bro! N-ai cum, străbăneri. am câștigat, a plecat vocea. Deci, hai că și eu am câștigat. Doamne, e nesimțit. Să mor. Fac. Ba, poți să te fut în măta. Mă înțelegi? E nesimțit. Imediat mor. Eu câștigat. Sunt la level 4. Ok. Trebuie. La ce pula mea? Împins dacă mă mori căcatul ăsta. N-ai cum, ai zis trebuie hack-ul. Că cum? Nu explică. Nesimțit. Da, bine, hai. Trebuie să nu ating la pistol. Da, ce să zic? Nesimțit jocul ăsta. Fută-te! Bine. Și cu dracu ăsta știu. Așa, îmi pare rău, da. Nu de fi sora mea. Ce? Mori căcatul ăsta cu el. Nu, mă joc cu nici... Da! Mi-aș pula! Îmi pasă-te! Să-l... 4! 1, 2, 3, 4, 5, 6, da, 6, așa. Așa se va zis, prost. A treia, a patra, a cincea, a șasea. În sfârșit. Apoi să te fut. Ce? Hai. Na bun, am revenit. Fută-te. Fac. Nesimțire. Bun. Lasă, nu contează. Facă!
Stai. Ce pista, măti? Du-te, mă, în pula mea. Bun. Easy, bro! Doamne! Și eu. Sono lever. După atâția nervi care coai Lever. o tot în gură. A Ah. murit și eu. Cum dracu a spărat? Bun. Easy. Lejer. Chiar mai. Ah! What? Was that? Am câștigat de aia. Eu nu, să da pula în el joc. Tră bună zi. What the fuck? Da, cum ai auzit. Să-i dau verificat. Bine, Dacă foarte nu ok. am zis că m-am murit. Bă, dar e nesimțit. Am câștigat de aia. Sunt la level 6. Da, bine. Ai. Fuck it. Nu. Eu nu. Lasă-mă puțin. Stau și eu în treburile mele. Bine. Ce măta vrei eu să fac? Nu. Și am văzut. Stai că ți-l fac că ăla e greu. Sari! Sari! Așa. Știu. Știi pe drumul ăsta. Că și eu știu. Vreau să te văd abia. Apa, frate. Bun, hai că am reușit. Doamne. Nu e simțit. Pută-te. Gata. Nu. Fago. Ăla e nesimțit. E nesimțit.
E mata să-l... E masa. Fota-te. Apasă-te, fute unul mata. În sfârșit. Alina ta. Ba? Ah! Ce pula mea? Da, te rog, Alina. Easy. A fost. Te rog, taci. Nu știu. Fota-te. Aha. Am să te fut în mata, nu? Stai să nu cu tine, te ești proastă. Ah, era să mor. Nu, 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 nu. Nu, n-ai cum. N-ai cum. Stai. Stai, ce pizza, mătii? Bă, dai nesimțit. E pe bune. Bă, e serios. Stai, Alina! Ce nu-ți mai dai? Bă. Nu, nu, nu. Da, bro! Bro, n-ai cum! Bro! Fuck it! Fuck it! Fuck it! Fuck it, bro! N-ai cum, e nesimțit. În sfârșit. Bă, n-ai ce ești proastă? Serios? A, nu mai tot vorbeam să duc. Aha. Easy. Uite-te. Mă, de joc. Opa. Ah! Ah! Ah, n-ai cum. Fac? Nu, nu. N-ai cum, nesimțită. Nu, cu locul ăsta mă ridicat de 100 de ani. E de babă, jocul ăsta este mare, bă, da. E deja... What? Bă! E nesimțire.
Bine simțire. Bine simțire. Bine simțire. Aba? Aba? Nu, n-ai cum. N-ai cum. N-ai cum. Picioarele ca la pe. Ia tu. Nu, n-ai cum, n-ai cum. Bine, ce dai pula. Fac. Fac. Dumnezeu, jocul de 300 de babă. Opa. Ah. Nu e nesimțit. Nesimțit. Iubite, să mă cape jocul de 300 de babă. Nu. Ide babă. Ide babă. Bă, e nesimțit. Bisa. Ide Dumnezeu, jocul de 300 de ani. Ce prost e, dar așa prost. O să fac o schemă. Madonna. O timpul la mea. Băi, s-a tot bine că te-am activ. Uite dracu de 300 de să se cace pe ea. Să se cace pe ea. La. Easy. Easy? Da, cum? Bă, da, fă nesimțit. Pută-te, măta! Hai de pula mea! What? N-ai cum. N-ai cum. Da tot e jos, acolo. Să te duci în măta. Da. Ah! Mata! Nu. Mata. N-ai cum. Pere! Nu te-ai nesimțit. Mori la pizza, să mă cape jocul ăsta. Bă, sfârșit a reușit. Bă, gasar, naiba. Adică logi. Bă, te ești proastă. Mai măsură. Bă. Hop. Bă, dai nesimțit. Bă, dai și pe bune. Ba. O să te fut. Bine. Bam. Nu te fut. Easy. Nesimțit. Nesimțit. Bam. Easy. Te-ai dus.
Ce până? Ba? Ba? Easy. Bam. O să te put. Ăla de sus. Aici e clar. Ești proastă. Jocul e greu. Jocul este cu căcat. De bătăi. De bani. Nu! Băi, cine am, mă? Cine? Mai n-am apăsat. Fac. Nu. Nu e simțit. Măcar pe jocul să fie bun. Măcar pe jocul. Păi tu ăla ai vrut. Ce? Ce vrei? Doamne! Ajută! Frizez. La revedere!